Bine v-am regăsit, dragii mei din Zodia Leu, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de obicei mă bucur să vă alături la fiecare lectură. Atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe toți cei care sunteți poate pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face, așa cum am obișnuit, o lectură temporală fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragilor, nu uitați un aspect important, și anume faptul că voi vă construiți propriul viitor. Așa că, fiind o lectură generală, vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care, într-o mai mică sau mai mare măsură, au o legătură cu Zodia Leu. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Leu, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și pentru că, înainte de a începe lectura propriu-zisă, trebuie să vă spun că tocmai ce am intrat într-o lună plină în Scorpion, o lună plină în Scorpion care pe voi și încă vreo 4 zodii vă afectează într-un mod mai accentuat. Această lună plină în Scorpion se mai numește și luna florilor. Are o influență destul de puternică și vis-a-vis de voi. De ce? Pentru că există acolo în interiorul vostru o nouă versiune a leului, o nouă versiune care vrea să iasă la suprafață. Apar mișcări emoționale foarte puternice, foarte importante, mai ales în viața voastră domestică, în viața voastră de zi cu zi, lucruri legate de familie, de relații, de nu știu, de acea nevoie acută de a schimba, poate, nu știu, locuința sau ceva prin casă sau pur și simplu de a vă îndepărta de anumite relații toxice, fie ele de sentimentale, de amiciție, profesionale, da? Să vă îndepărtați de tot ceea ce este toxic, de tot ceea ce simțiți că nu vă mai face bine. În aceeași, cum să zic eu, în felul acesta, să faceți loc să iasă o variantă mult mai îmbunătățită a voastră. Și începem cu acest oracol Panta, să vedem ce vine pentru dragii mei din Leu în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Ce vine pentru dragii mei din Leu? Haideți să vedem. Ce frumos! Dragilor, este foarte interesant. De ce? Că îmi apăreți ca într-o pereche. Apare o conexiune. Unii dintre voi e posibil ca recent să fi simțit că v-ați găsit sufletul pereche, să fi simțit că ceea ce aveți acum va dura pentru o lungă perioadă de timp. Poate să fie vorba de dragoste, poate să fie vorba despre un anumit aspect din viața voastră, o anumită situație din viața voastră. Cert este că apare această siguranță că este ceva de durată. În prezent se pare că sunteți destul de fragili, mare atenție cu sănătatea, mare atenție în special cu partea asta a bacteriilor, a virusurilor, da, este o perioadă destul de, și cred că ați resimțit-o și voi în ultima vreme, pentru că acest impact al lunii pline în Scorpion va avea cam 2-3 săptămâni și cu ceva înainte până să se manifeste în toată plenitudinea ei. S-au văzut o stare de oboseală acută, o stare de lipsă de energie, posibil să fie avut. Dar următoarea perioadă pentru voi vine cu un mega proiect. Vine cu poate cu o reușită vis-a-vis de o casă, vis-a-vis de un imobil,
poate reușiți să vă cumpărați o casă, poate câștigați o casă, poate că faceți în așa fel încât ceva se va realiza. Ceva se va realiza, se va duce la împlinirea unui deziderat, a unei dorințe pe care voi o aveți. Poate să fie în mediul ăsta, cum am mai spus, domestic, ce ține de locuință, poate să fie pe partea bănuților, ceva, un proiect care pentru voi este important, va ajunge la bun sfârșit, da? La un rezultat pozitiv, dar totuși în acest moment aveți un pic mai multă grijă de voi, se pare că totuși este o perioadă pasageră, nu este ceva foarte, foarte complicat din câte văd eu aici. Mai e posibil ca tocmai acest proiect să vă fi consumat foarte mult de energie. Dacă nu vorbim de o stare de sănătate mai precară, putem vorbi și de această lipsă de energie și de a te simți destul de fragil. Ca și numere care pot avea o anumită însemnătate pentru voi, avem numărul 50, 35, 70, 5, 8 și 7. Mergem mai departe și haideți să vedem ce ne spune tarotul pentru voi, dragilor, care aveți orice legătură cu zodia Leu. Haideți să vedem ce vine pentru voi, dragilor, cu legături în Leu în următoarea perioadă, de când voi urmăriți această lectură. Și haideți să vedem, pe partea profesională. Pe partea profesională se pare că ați avut o perioadă în care, nu știu, parcă ați fi vrut așa să fiți mai mult singurei, ați fi vrut mai mult să lucrați poate singur, nu prea v-a plăcut așa aglomerația pe la locul de muncă sau poate chiar ați vrut să schimbați jobul, dar ceva v-a făcut totuși să vă dați seama că nu e chiar cel mai bun moment să o faceți. Alții poate au avut un mic blocaj, dacă erați în căutarea unui job, e posibil comunicarea să fi fost una destul de precară cu ceva timp în urmă și lucrurile să nu fi fost foarte fluide din punctul ăsta de vedere al comunicării pe partea asta profesională. Dar avem un 10 de cupe care mi arată o stare de spirit mult îmbunătățită, un 10 de cupe care ne vorbește de faptul că voi aveți importanța voastră la locul vostru de muncă, în activitatea pe care voi o faceți, sunteți mult mai încrezători în voi și e posibil ca unii chiar să fi primit vestea că a apărut un loc de muncă, un job destul de satisfăcător pentru voi. Următoarea perioadă, dragilor, din punct de vedere profesional al muncii, se pare că lucrurile rele rămân în urmă, tot ceea ce a fost negativ, exact cum încă v-am spus de la început acestei lecturi cu această lună plină în Scorpion, vei lăsa în urmă toate acele situații toxice, toate acele lucruri care cum să spun eu, care pentru voi a însemnat o tranziție destul de dură pe partea asta profesională. Așa că e posibil să faceți o călătorie în interes de muncă, poate pentru a ajunge la un job sau pentru a ajunge pentru a schimba cumva aspectul ăsta profesional. E posibil ca unii dintre voi chiar să fiți convinși că acel job pe care în caz de ceva vreme ați vrut să-l lăsați, se pare că veți lua decizia să-l lăsați în următoarea perioadă. De ce? Pentru că vă dați seama că nu are viitor sau că nu vă oferă niciun fel de garanție că se vor îmbunătăți lucrurile. Cert este că în următoarea perioadă veți vrea să lăsați în urmă ceea ce este negativ din punctul ăsta de vedere profesional pentru voi. Mergem mai departe pe partea banilor. Pe partea banilor, dragii mei, se pare că lucrurile nu vor merge rău deloc pe partea bănuților. Avem deja 2 arcane majore și un cavaler de cupe. Nu știu dacă zodiile Taur, Capricorn,
sau zodii de apă, rac, pe scorpion vor avea sau nu ceva legătură cu anumite situații financiare, materiale din viața voastră, dar ce vreau să vă spun că, într-adevăr, ați avut parte de o ofertă destul de tentantă, o ofertă pe care se pare că ați acceptat-o cu împărăteasa, o ofertă de bani sau ați cerut probabil anumite informații adiționale, v-ați interesat, nu ați lăsat lucrurile să meargă așa, fără să obțineți informații suplimentare, să știți exact despre ce este vorba în această ofertă, în această propunere, care e cumva relaționată cu banii. Poate să fie vorba de un împrumut, un credit, poate să fie vorba de o afacere din care voi să câștigați ceva bani. Cert este că în prezent aveți abundență cu împărăteasa. A apărut deja o îmbunătățire și vreți să investiți. Sunteți într-un moment destul de bun pentru a investi. E posibil ca unii dintre voi chiar să aveți și instinctul ăsta de a ajuta totuși pe cineva. Mai mi-apare aici un personaj, chiar și în următoarea perioadă avem acest cavaler de cupe. Un cavaler de cupe care pe partea banilor îmi spune că lucrurile, chiar dacă poate acest contract, acest împrumut, acest credit sau această situație, această ofertă, vă va aduce oarecum stabilitate din punctul ăsta de vedere material și în perioada următoare cu acest cavaler de cupe, chiar dacă poate sunt ceva, problemele se vor rezolva, deci nu vor rămâne nerezolvate, da? Sunteți, ori aveți o persoană foarte intuitivă pe lângă voi și asta vă ajută tare mult. Am mai spus zodii de apă, rac, pe scorpion, ori pur și simplu faceți alegeri reușite din punctul ăsta de vedere material și în următoarea perioadă veți face alegeri destul de bune în ceea ce privește bănuții. Haideți să vedem pe parte sentimentală. Începem cu cei care sunteți deja într-o relație. Foarte interesant, se repetă de două ori cifra 9, mai avem și aici încă un 9, dar pe partea sentimentală avem un 9 de cupe și un 9 de monede. Dragilor, nu știu dacă perechea voastră are legături cu zodiile de pământ, Aur, Fecioară, Capricorn, dar ce pot eu să vă spun este faptul că chiar dacă cu ceva timp în urmă cumva comunicarea a crescut, sentimentele dintre voi au crescut, ați început să faceți planuri în comun, ați făcut un plan, amândoi, un plan al vostru, da? Care cumva începe să prindă conturi. E posibil să fie un plan relaționat, poate cu o vacanță, poate cu ceva ce are legătură cu casa, cu banii sau cu, în general, cu lucrurile, cu viața asta de zi cu zi. Ce vreau să mai spun vis-a-vis de, sau poate un ajutor pe care voi posibil să-l fi primit din partea unei energii care să fie o energie de pământ cu această regină de monede. Oricum, în prezent vreți să faceți lucruri împreună, vreți să ieșiți poate mai mult, să vă faceți timp pentru voi, pentru relația voastră. Iar viitorul apropiat vine cu acest 9 de monede care îmi vorbește de înțelegere, îmi vorbește de iubire, îmi vorbește de călătorii și îmi vorbește în primul și în primul rând de o schimbare, dar o schimbare care să echilibreze relația atât în exterior cât și în interior. Cumva veți fi siguri, mult mai sigur pe voi și vă veți bucura de o reușită împreună. Haideți să vedem cei care sunteți singurei. Ceva aici s-a schimbat brusc în viața voastră, dragilor. A apărut un personaj mai tânăr decât voi.
A apărut o schimbare cu ceva timp în urmă, cu această roată a norocului. O schimbare care pentru voi a fost una benefică. De ce? Pentru că se pare că ați cunoscut pe cineva mai tânăr ca voi, o energie foarte vivace, o energie foarte, cum să spun eu, plină de aventură, plină de are o atitudine așa care vă atrage, chiar dacă poate fizic nu este wow, totuși există ceva acolo, acea energie pozitivă, acea atitudine care pe voi, care vouă v-a atras atenția, iar această persoană a venit într-un mod total surprinzător, total neașteptat în viața voastră. Ce ar mai fi de spus? Nu știu, poate că unii dintre voi, chiar în acest moment, sunteți într-o perioadă de schimbare în viața voastră. Ați făcut poate o descoperire importantă, o veste importantă, care ți-a schimbat viața într-un mod pozitiv. Afli poate cum ar trebui să acționezi vis-a-vis de cineva sau cunoști pe cineva pozitiv, da? Care are bune intenții. Următoarea perioadă vine cu un început nou în viața sentimentală, cu acest as de cupe. Ne vorbește, e un mesaj pozitiv, mai ales pe plan sentimental, în care apar sentimente puternice, în care apare acea intensitate emoțională, o intensitate emoțională care, cum să spun eu, care te duce la o conexiune mult mai profundă cu persoane noi, cu sentimente noi, da? Și cu o nouă relație, cum am mai spus, foarte, foarte intensă. Haideți să vedem ce ne spune și acest oracol astrologic, ce vine pentru dragii mei din Leu sau care au orice altă legătură cu această zodie. Și avem o lună nouă în Fecioară, exact ce vă spuneam, un nou început. Aveți încredere că totul va fi bine. Deci dacă aveți cea mai mică îndoială că ceva nu va funcționa, se pare că astrele, probabil că unii dintre voi ați avut ceva surprize în ultima vreme și ați rămas așa cu un pic de reținere în ceea ce privește planurile, proiectele voastre, dar oracolul spune că aveți parte de un nou început. Faptul că avem o lună nouă în Fecioară, se pare că atenția voastră la detalii este mult mai dezvoltată, așa cum bine am spus încă de la început. Există o versiune îmbunătățită, o versiune nouă a voastră care încearcă să iasă la suprafață, cel puțin în următoarele chiar 2-3 săptămâni. Așa că nu știu, că o să fiți voi mult mai atenți pe un anumit lucru, pe un anumit studiu, o să aprofundizați mult mai mult și veți elimina ceea ce nu este necesar, ceea ce nu vă folosește și în felul ăsta trebuie să aveți încredere că totul va fi bine. Haideți să vedem ce ne spun și zarurile astrologice. Ce vine pentru dragii mei din Leu în următoarea perioadă? Care este mesajul? Și avem Zodia Balanța, avem Luna și Casa 5-a. Dragilor, avem Casa 5-a, ceea ce vă face pe voi mândri, ceea ce faceți voi cu pasiune, ce vă face să vă simțiți special, este casa care vă și reprezintă pe voi ca și zodie. Faptul că avem Luna și Zodia Balanță, se pare că pe proiectele voastre, pe pasiunile voastre, pe mândria voastră, ce vă face pe voi așa să străluciți, va apărea un echilibru, va apărea și faptul că avem și Luna, cumva acel tu interior va cunoaște un echilibru, va cunoaște o îmbunătățire și chiar dacă poate ce nu ai arătat lumii până acum, poate veni momentul, cum să spun eu, să arăți că ai de ce să fii mândru, mândră. Se pare că sentimentele tale interioare poate au legătură cu, în general, cu partea asta maternă, da?
vei reuși să găsești acele răspunsuri, poate, la anumite frământări pe care tu le ai, în așa fel încât realizările tale să fie cât mai echilibrate. Apare o atenție mult mai mărită vis-a-vis de relația voastră, vis-a-vis de armonia pe care o puteți avea poate în relațiile voastre, dar în mare parte trebuie să vă spun că poate realizările voastre la nivel de pereche sau realizările voastre la nivel personal, strict personal, să fie unele mult mai echilibrate în următoarea perioadă și eu spune că următoarea perioadă de asemenea are și o energie foarte spirituală. E ca și cum acel tu interior va arăta lumii ce nu a arătat până acum. Există ceva în inconștientul tău care, cum am mai spus, acea nouă versiune mult îmbunătățită din interiorul vostru încearcă să iasă la suprafață și în felul ăsta să vă echilibreze și să vă lase să vă bucurați de tot ceea ce voi ați realizat sau puteți realiza și care vă aduce acel orgoliu, acea mândrie sănătoasă. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Mă bucur că v-am avut alături, mă bucur că sunteți alături de mine ca de fiecare dată. Vă mulțumesc din suflet, sunteți minunați. Iar până data viitoare când ne vom reîntâlni, eu vă doresc tot binele din lume, să aveți parte de multă energie pozitivă și de multe lucruri bune. Așa că până la următoarea lectură, numai bine și desigur să fiți iubiți, dragilor.